În incinta Liceului Tehnologic Axiopolis din Cernavodă s-a desfășurat astăzi un exercițiu de evacuare în caz de incendiu. A fost simulat un incendiu în clădirea liceului, iar toți elevii au fost evacuați într-un loc sigur. Mașinile de pompieri au intervenit pentru a prelua răniții și pentru a stinge focul, iar totul s-a desfășurat conform planului. Astăzi, în incinta Liceului Tehnologic Axiopolis din Cernavod a fost organizat un exercițiu de evacuare în caz de incendiu. Exercițiul a fost organizat de către detașamentul de pompieri din Cernavodă, iar scenariul a presupus ca incendiul să izbucnească în clădirea unității de învățământ. Toți elevii care se aflau la ore în momentul producerii incendiului au fost evacuați și relocați într-un loc sigur. În acest timp, pompierii au intervenit pentru stingerea incendiului. Desfășurăm astăzi un exercițiu cu forțe în teren la Liceul Energetic Cernavodă, cu colaborarea conducerii liceului. Prima etapă a fost evacuarea întregului liceu, corpului principal. După aceea urmează partea de stingere, este un exercițiu de stingere. Și dacă mai sunt situații după stingere de evacuare a unor persoane, le evacuăm în funcție de situațiile pe care le primim de la profesori. Sunt elevii lipsă sau nu sunt. Este prima oară când desfășurați în incinta școlilor astfel de exerciții organizate? Am mai desfășurat. Să spunem că acum anvergura este mai mare, întrucât e un liceu totuși important al orașului și sunt mulți copii aici, dar am mai desfășurat și alte activități la școli, la școli în special. Cum au decurs lucrurile până? Până acum e tot în regulă și o să fie în regulă și până la sfârșit. Liceenii sunt de părere că acest exercițiu este unul util, iar regulile privind adăpostirea și păstrarea calmului în astfel de situații sunt elemente vitale pentru oricine. Ți s-a părut exercițiul de astăzi? Unul foarte interesant. Ați fost evacuați sau ce s-a întâmplat? Am fost simulați din clasă și scoși afară pentru a preveni incendiu. Cum ți se par? Sunt utile astfel de exerciții? Da. S-a desfășurat totul cum trebuie până acum? Da. Cum a început? S-a dat alarma sau care a fost scenariul? Da, păi mai întâi a fost oprit electricitatea în toată școala, după care s-a auzit alarma și am fost evacuați pe ieșirea principală. Și acum sunteți evacuați, sunteți în siguranță, cum spuneți? Da, suntem ok. Cum ai reacționat dacă ar fi o situație reală? Crezi că ar exista panică? Care ar fi primul instinct? Da, păi este normal să fie panică, dar sunt de părere că ar trebui să fim toți cât mai informați și să ne controlăm cât mai bine, pentru ca totul să fie în regulă, să nu avem victime. Scopul acestui exercițiu a fost verificarea modului de intervenție a forțelor de ordine și a personalului auxiliar în caz de incendiu. Astfel de exerciții de evacuare în unitățile de învățământ din Cernavodă sunt efectuate periodic de către detașamentul de pompieri.